Hai că te prind. Ia uite-mă. Ia uite-mă. Hai că merg pe bicicletă și te filmez, n-ai treabă. Te punem la tati, să te vadă tati, da? Da, mă? Da, mă. Hai că te aștept, hai. Data? Băi, ce viteză ai, băi, băiete. Hai, măi, frate, așteaptă și eu, băi. Stai așa să vezi viteză ce prind acum eu. Fii atent că te prind. Ia uite, băi.